Râzi în hohote la Ai Umor cu Unibet. Ivan Lulianov. Schimbat chitara? Da! Am observat! Bună! Mă numesc Ivan, eu sunt din Moldova, din sat. Bună seara, Ai Umor! Bună seara, Ivan! Hai, mă, Ivan! Ivan Turbinca! Bine ai venit! Ai, Ivan! Ai, Ivan! Mersi! Am ascultat când și Luchelu. M-am făcut puțin cunoștință cu, cum se spune, creația lui. Asta, da. Cine e cu noi, strigă, mi-a plăcut. Cum? Nu ai, băi, wow. Glumă, bă, glumă. Glumă. Chelu e rău, agresiv în cântece, știți? Și eu m-am gândit, imaginați-vă dacă Chelu era să fie amabil și drăguț interpret. Uhuhu. 2-10, 2-10, meta. Test. Meta, meta. Poliția trece. Plânge trompeta pe ultimul drum. Băi, mea, uite cum facem. Până scrie amendaia, noi ne ducem și ne-ntoarcem. Meta, meta. Chiar rog. Mulțumesc, mulțumesc. Ce stil muzical este ăsta, folkelu? Eu consider că trebuie să fii drăguț și mulți vin cu rost, dar eu aș vrea invers, să vin cu complimente. Dar nu la toți jurați, dar numai la una. Ia o să înțeleagă. Costel? Glumesc. Da, da, la gluma asta. Glumesc, glumesc, ca să ai umor. Da. Râz în hohote. Dele, dele. Eu știu că nu-i frumos, dar totuși ascult. Îmi place țâță ta stângă mai mult. Îmi place stânga mai mult, nu în zadar, pentru că sub ea bate cu pasiune inima ta. Oh, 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 oh. Incorrectem, cu de vedere, anatomic. Very good. Very, very good. Eu lucrez la poșta Moldovei, colo în clei plicuri tot timpul. Cu mine o să te simți tare bine. Crede-mă, eu pot să lucrez cu limba. Oh-ho. Declarație de iubire. Limba. Delia, poți să te rog să te ridici puțin în picioare? Așa trebuie, pentru show. Mă ridic în picioare pentru... Puțin, puțin. Wow, wow, ce picioare ai. Poate mergem undeva. Tu când intri în market, el devine supermarket. Oh! N-ai fost cumva la cimitir? Pur și simplu mă uit la tine și mă gândesc, de unde așa o bombonică? Aoleu! După colivă, mă! Dacă pe tine ți-ar picta Leonardo da Vinci, nimeni în lume n-ar vedea pictura aceasta, pentru că el ar lăsa-o pentru sine, pentru... Delia, tu ești ca moartea lui Putin, toată lumea te vrea. Bun, moldoveanu! Dacă tu vei comite o crimă și te va căuta poliția, București va deveni cea mai frumoasă capitală din lume, pentru că fiecare stâlp va fi cu pozele tale. Te aștept cu un buchet de trandafiri. Te aștept pe acest bancă plină de amintiri. Am un dor nebun și vreau să-ți spun acum ce-mi doresc. Un sărut și un sincer 69. Sincer 69. Așa, 69. L-am scăpat că m-am grăbit să zic te iubesc. Eram pe romantism. Asta e glumă. Un sărut e destul. Asta pentru tine, Delia. Aplauze pentru Delia. Da. Pentru frumusețea. Asta a fost cel mai romantic moment. Eu, la final, în sfârșit, vreau să spun că din cauza că dragostea nereciprocă am avut, ea se numea Ana și acum vreau să-i cânt cântec Ia. Când ea deja vede că eu sunt fericit cu tine, Delia. Mamă. Vreau să... Ce zonă s-a dus.
s-a dus. Alo, alo. Vreau că ea să ascultă și să vadă unde eu am ajuns. Este în sală, Ana? Nu-i, pentru că ea în sat degradează. Imperită. Ție-ți plăceau dansuri mai lente, atingeri suave și complimente. Ai ales alt băiat, eu fără atenție, nu-s pentru tine, ai multe pretenții. Timpul trecea și eu sufeream cu gândul la tine, plângeam lângă geam. Știu că nu pot să dau timpul înapoi, acolo la disco să fim iar în doi. Ana, să te împușc în picior și să dansezi încetişor. Încet, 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 să nu te mai văd. Iar eu voi cânta ca John Lennon, iar tu șchiopătezi lângă scenă. Încet, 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 încet. De ce-ți trebuie sâni așa mari dacă nu poți să stai în picioare? Și tu pleci de la mine doar că încet, încet, încet. Mamă, mamă, mamă. Ana, ce ai făcut, fată? E caz ăsta. Mamă, mamă, mamă. Eu zic că avem un finalist, dacă... Bă, Ivan, da, da, dacă îmi permiteți o predicție, bine. Eu zic că avem un finalist. Dacă îi se întâmplă ceva Anei, avem și o mărturie. Băi, Ana! Ea nu e acolo, nu e acolo. Ana, ia băiatul înapoi, că nu știu ce ai pierdut, măi, fată. La mine asta e tot, am fost Ivanul Lenov. Mulțumesc că ați fost cu mine, m-ați ascultat. Râzi în hohote la Ai Umor cu Unibet.